dimineața, dragi! Tocmai ce am ieșit în baie, mi-am făcut o mască la păr și o mască pe față. Ce ziceți? Mergem la să ne facem treaba? Dar voi ați văzut că îmi cade prosopul. Ce să zic? Da, suntem deja îmbrăcați și acum mergem afară să ne continuăm treaba pe ziua de astăzi. Revin imediat. Bună dimineața! Ia uitați ce avem noi aici. Ia uitați, niște somnoroși. Niște somnoroși. Ia uitați ce frumos e dimineața în curte. Și ce putem face noi într-o dimineață ca asta? Ia uitați ce frumoasă este. Ia uitați. Cum să nu-mi placă să o iau din iarba asta care e umedă. Hai să luăm și noi roa de dimineață în picioare. Așa. Și aici. Ia uitați splendorile mele de trandafiri. Ia uitați ce frumos sunt. Voi ce ziceți? Ia uitați. Aici am o viță de vie, aici e trandafiri și aici o puzderie de crini. Vedeți? Și aici pomul nostru a făcut fructe. Așteptăm să se coacă prunișoarele și la ăsta e plin. Scuze, v-am spus, nu știu să filmez foarte bine, dar nu pot să nu vă arăt cât de spectaculos arată. Dar haideți să vă arăt ceva și mai spectaculos. Revin imediat. Ia uitați aici ce am eu. Vă plac perișoarele mele? Ia uitați. Și ăsta. O frumusețe! O frumusețe! Dar nici ăsta nu se lasă mai prejos, cu toate că e micuț, dar nu se lasă nici el mai prejos. Și are și el fructe. Voi ce ziceți? Eu zic că anul ăsta mă îmbogățesc. Ia uitați ce am eu aici. Aici. Vedeți? Ia uitați. Ia uitați câte cireșe. Peste tot e plin de cireșe. Ia uitați câte cireșe are. Cireșul meu, ce ziceți de el? Ia uitați-l. Eu zic că e foarte plin. La cât de mic e, are doar 3 ani, eu zic că e foarte plin de cireșe. Și acum așteptăm să se coacă și vișinelul. Ia uitați și vișinele. Ia uitați, e plin de vișine. Și are 2 ani de când e pus. Dar se pare că Dumnezeu mă iubește și că tot ce am plantat aici, mica mea grădină, are rod. Asta e brădulețul meu. A stat în casa asta iarnă și acum l-am dat afară. Dar văd că s-a prins și că îi merge bine. Sper să se facă mare. Ia uitați. Micul meu paradis. Ia haideți să vă arăt aici că mai am un brăduț. Am zis că dimineața asta să vă arăt puțină natură. Și cred că tuturor ne place. Ia uitați cum arată brădulețul ăsta. Dar nu puteam să nu vă arăt și arinele meu. Ia uitați-l cât de spectaculos și mare. Asta are 3 ani de când e pus, dar e udat continuu. Hai să vă arăt ceva și mai spectaculos. Ia uitați, și al doilea trandafir. Bine, mai am și de aia mici puși,
Ăștia mi se par mai senzaționali. Ia uitați ce frumos sunt. Și e plin. Asta e liliacul care nu mai e înflorit. Astea sunt micul meu rai. Plantele care erau în casă, acum le-am scos afară, dar văd că le merge bine. Ia uitați ce frumoase sunt. Asta e mai ciudată. Asta de-abia am scos-o și cred că nu i-a mers bine aici. Dar asta e. Asta am cumpărat-o de la Leroy și trebuie să scot toate astea, să-i le tai. Că ea s-a făcut nasoală și am zis hai mă să o pun într-un ghiveș mai mare că sigur o să o ia. Aici, ia uitați-le. Astea sunt plântișoarele mele. Asta trebuie să-l curăț puțin. Și asta o să fac. Și o să iau toate alea să le arunc. Așa. Mai are puțin și aici. Gata. Asta e o floare de la Lidl care are mai multe. Asta e una de aici. Așa arată ea sus. Asta să iau și o uscătura asta de pe aici. Și aici i-am pus o edera, că era și ea băgată pe acolo. Și am zis, bă, las-o că se face frumos. Ăsta se numește sporul casei. Dar a crescut atât de mare și atât de frumos, încât nu-mi vine să cred. Asta e o floare care s-a dus, dăduse din ea și s-a dus și am zis, bă, dacă tot e, hai să-i pun, că am văzut că are rădăcina tare. Și am zis, hai să o lăsăm să o punem și pe asta. Aici e tot o mușcată. Aici tot așa, e o floricică de la Lidl care era într-un iepuraș de la, știți voi ce zic, ca și ornament am primit-o ca și ornament și uite, vă că dă. Înțelegeți voi? Da. Că ea se uscase inițial, dar a început să se facă frumoasă până la urmă. Scuze că nu... V-am spus că și filmez cu mâna și rup plantele. Gata. Cam asta e și ea. Asta e mușcata mea fenomenală. Ia uitați-o cât de mare e. S-a întins de tot. Ăsta este un trandafir japonez. Pe ăsta mi l-a făcut vântul. Ia uitați ce se întâmplă dacă îl lăsăm în vânt. E de la vânt. O să-i rup toate frunzele astea nasoale și să-l lăsăm. Asta e ultima mea achiziție, care am și plantat-o, că era așa. Aici tot așa, era văd că a început să îmbobocească. Era un trandafir care mi l-a adus cineva, e galben. E frumos, dar ce să vă zic, se uscase și ăsta. Și zic, hai să-l punem, poate iese. Se pare că am mână bună. Da, și hai să vă arăt ceva. Ia uitați, o minunăție. Partea asta este leuștean, dar nu a ieșit încă. Aici mi-a ieșit pătrunjelul și aici este mărar. Ia uitați ce mare s-a făcut mărarul meu. Și aici aștept să dea ăstălalt. O să-l ud acum. Și o să... Da, nu vă uitați la mine că mi-am dat cu ceva pe față. Niște uleiuri ca să pot să... care mă ajută, de fapt. Eu dacă nu mă machez, nu am nicio problemă cu asta, vă dați seama, la 41 de ani, mai trebuie să mai dăm și noi un ulei, o chestie, o trestie. Da, hai să văd dacă se vede ceva, dacă vă pun aici. Nu se vede. Ia să vedem unde să vă pun eu. M-am dus să aduc ceva, un scaun, ceva, să vă pun. Da, ca să pot să îmi fac treaba, că o să luăm
Imediat revin. V-am spus că nu știu să filmez, așa că am zis să vă iau să pot să urc și o grădină. Imediat să cuplez furtunul la apă. Op, așa. Da. Să udăm și noi grădina, așa de dimineață. Să udăm pe nenea Bradu, ce trebuie. Să dăm apă ca să crească gazonul, că am pus gazon. Ia uitați, am pus gazon și așteptăm să crească acum. Și da, sălătotul. Am făcut o mare greșeală să dau cu erbicidă la care să înnegrească pământul și mi-am dat seama că nu e ce-mi doresc eu. Eu îmi doream iarbă și verdeață. V-am spus, nu știu să filmez, așa că nu vreau să vă aud fără comentarii. Am vrut să vă arăt un colț de rai, dar asta nu înseamnă că și comentăm, că nu. Filmările nu sunt asul meu. Nu știu să fac poze pentru Insta, nu știu să fac, nu mă caracterizează lucrurile astea. Mai ales că nu sunt cu filtrele, nu sunt cu, eu nu știu de-astea. Și nici n-am vrut niciodată să-mi pun filtre. Arată omului ceea ce ești, nu ceea ce vrei să fii sau ceea ce vrei să faci. Și niciodată pe mine nu m-a interesat cum mă văd ceilalți. Mă interesează cum mă văd eu și atâta timp cât eu mă văd bine, sunt sigură că și ceilalți trebuie să mă vadă bine. Sunt cumva într-un fel obligați. Ia să vă întorc, că acum o să iau pe partea asta. Ați văzut colțul meu de rai? O să mă îmbogățesc acum. Ați văzut, am și cireșe. Mai am un cireș, dar ăla e băgat aiurea, că încă n-am terminat casa. Și mai am scândură pentru cofrat sus la etaj. Gata. Ia să vedem cum pun. Așa, ia să pun eu asta. Și să văd cum vă pun pe voi. Ia. Cred că știu cum vă pun pe voi. Nu e greu. Stați puțin că v-am întors invers. 2 secunde. Scuze, mii de scuze. Da. Da. Ia să vedem. Dacă putem să punem așa. Că aici o să avem de udat în grădină. Să udăm brăduț, să-i meargă bine la brăduț. Să-l facem și pe el mare. Așa. Facem brăduț mare.
un cartier imediat. Revin imediat. Da, am revenit și acum o să duc o găleată de apă la poartă, că și acolo, ca și aici, am pomi. Acolo mi-am pus câțiva pini și și-am cumpărat acum un an, dar nu i-am mers deloc bine, un ăsta, un salcâm de la roz, dacă știți. El a avut o perioadă bună, dar după aia nu i-a mai mers deloc. Stați puțin. Opa, așa. Imediat ajungem acolo să vi arăt și să le punem la pizza, că de asta mergem. Gata? Ia să vedem. Ia recunoașteți? Gata, am ajuns la pinii noștri. Ia uitați. Bine, ei sunt uși, că tot timpul îi ud. Și seara și dimineața o să vin să iau iarba asta mai târziu. Uitați și pe ăsta. Asta este ăla de care vorbeam eu. Da, uitați-l. De acolo, de jos. Ăsta parcă a și murit, dar are acolo. Așa că îl lăsăm acolo. Și ăsta e ultimul pin, care și lui ăsta îi punem ceva apă și gata. Vedeți? Acum o să vin să jumăl și eu toată iarba asta de pe lângă gardul meu. Aici e faimosul nisip. Mai am nevoie de niște nisip. Aici e faimosul radiator. Că am schimbat la puburuza mea mare. Am schimbat tot. Compresorul, radiatorul de aer, tot că nu mai mergeau. Mergem înapoi să le umplem găletușa de apă la căței. Revin imediat.